25 și 50. 25, perfect. Domnule președinte, dragi toastmasteri, dragi invitați și oaspeți. Noțiunea de dragoste, de iubire în general, nu știu dacă poate fi caracterizată, simțită altfel decât sincer, trecută prin tine. La 15 ani, fluturii în stomac sunt mult mai prezenți. Ceea ce vedem în jur îți dă o stare din asta de beatitudine, o stare care te face să plutești, o stare care dă sens vieții. O stare care nu poate fi comparată cu alta. Sinceră, profundă, inocentă, o stare care nu poate să-ți pune niște întrebări ce va fi mâine, ce va fi peste 10 ani, pe când la 25 apar instinctele astea care cel mai interesant este cel matern. Deoarece cumva este echivalent cu dragostea. Dacă nu l-am fi echivalat cu dragostea, n-ar fi cel de la 50. Este o trecere atât de subtilă, o trecere atât de profundă, care te face, vrei, nu vrei să te gândești la continuitate de mai apoi. Pe când cel de la 50 este cu totul diferit. Este ceva care te face să plutești, să te urci tot mai sus. Nu ai nevoie de răspunsuri, fără întrebări. E ceva care pur și simplu trăiești. Savurezi fiecare clipă cu amintirile din trecut și ceea ce dă sens vieții și faptului că nu ai trăit în zadar pe pământ. Mulțumesc!